Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Atmosfera de pe platourile de filmare era la fel de delicată ca scena pe care urmam să o filmeze. Luminile erau poziționate precis, echipa era absolut tăcută. Aerul era încărcat de anticipare. A fost una dintre cele mai așteptate scene romantice ale serialului. Halil Ibrahim și Slatirkoglu stăteau față în față, înconjurați de o atmosferă atent construită. Dar s-a întâmplat ceva ce nu era scris în scenariu. Halil Ibrahim, departe de a se cufunda în personajul său, părea prins în ochii partenerului său de scenă. Și această alunecare emoțională nu a trecut neobservată. Camera a rulat în timp ce Halil Ibrahim a susținut privirea lui Slatirkoglu fără a-și rosti replicile. Tăcerea, inițial presupusă a face parte din scenă, a început să se prelungească. Echipa a făcut schimb de priviri, iar regizorul, după câteva secunde stânjenitoare, a decis să taie cadrul. Atunci, cu un zâmbet stângaci, dar subînțeles, a rostit o propoziție care a schimbat tonul întregii filmări. Halil Ibrahim, personajul tău este îndrăgostit, dar se pare că trăiești altceva. Râsul nu a venit imediat. A urmat un moment de suspans. Un aer dens a umplut studiul. Și apoi, tăcerea a vorbit în numele tuturor. Reacția lui Slatirkoglu a fost aproape involuntară. Și-a coborât privirea și, încet, obrajii s-au înroșit ușor, dar revelator. Nu a spus nimic, nu a încercat să nege nimic. A zâmbit doar, ca cineva prins în mijlocul unui secret comun. Halil Ibrahim, la rândul său, și-a păstrat calmul, deși nu a rostit niciun cuvânt. Tăcerea lui a fost mai puternică decât orice justificare. Pentru că uneori, când inima iese la iveală fără permisiune, cuvintele stau în cale. Și în acea clipă, întregul platou a înțeles că era martor la ceva real. Din acel moment, atmosfera s-a schimbat. Nu doar în scenă, ci și între ei. Privirile care fuseseră odinioară puse în scenă păreau acum niște confesiuni voalate. Scenariul, pentru prima dată, părea să nu reflecte ceea ce se întâmpla de fapt. Între duble, cei doi actori au început să vorbească mai mult decât de obicei. Au râs, au împărtășit momente de tăcere și, cel mai izbitor, au băut cafea împreună într-un colț retras al platoului de filmare. Nu erau camere de filmat, nu erau regizori, doar doi oameni care păreau să fi uitat că dragostea trebuie simulată. Șoaptele s-au răspândit ca focul printre membrii echipei de filmare. Nimeni nu îndrăznea să spună cu voce tare, dar toată lumea s-a gândit. E ceva mai mult aici. Scenele romantice care au urmat au fost filmate cu o fluiditate aproape magică. Nu a fost nevoie să se repete filmările sau să se caute unghiuri stângace. Totul părea să curgă cu o naturalețe uimitoare. Ca și cum inima ar fi știut deja să se miște în fața camerei. Regizorul, mai atent ca niciodată, a dat doar instrucțiuni mărunte. Știa că era martor la un fenomen care nu putea fi regizat. După filmări, când jurnaliștii l-au abordat pe Halil Ibrahim cu întrebări superficiale, acesta a răspuns cu o frază care a amplificat și mai mult speculațiile. Joc o femeie cu adevărat uimitoare. Nu a fost o replică promoțională, niciun răspuns generic. A fost o declarație încărcată de adevăr, admirație și poate un sentiment mai profund. Rețelele de socializare au explodat. Fanii, care observaseră deja schimbarea în dinamica protagoniștilor, s-au grăbit să afirme că dragostea nu era doar un rol, ci reală. Postările au fost pline de capturi de ecran, analize de gesturi și comparații între scenele trecute și cele prezente. Era ceva nou în privirile lor, o intensitate care apare doar atunci când sentimentele nu mai fac parte din scenariu. Și publicul știe asta, o simte.
Pentru că dragostea, atunci când este autentică, are o energie diferită. Și asta transmiteau ei, fără să vrea. Slatircoglu, care a fost întotdeauna discretă în privința vieții sale private, nu a comentat. Dar acțiunile ei au spus multe. Părea mai zâmbitoare pe platourile de filmare, mai conectată cu personajul ei, mai dispusă să improvizeze cu Halil Ibrahim. Chimia era palpabilă, magnetică, imposibil de falsificat. Și când actorii nu joacă, ci simt, rezultatul este aur curat pentru ecran. Scenariul, care anterior dicta fiecare pas, acum servea doar drept ghid. Restul era făcut din inimă. Fanii de multă vreme susțineau că nu mai văzuseră un duo actoricesc generând un asemenea nivel de conexiune de mult timp. Nu era vorba despre sărutări sau îmbrățișări intense, ci despre mici detalii. Felul în care se priveau, felul în care abia se atingeau, felul în care râdeau fără ca nimeni să spună nimic amuzant. Era ca și cum ar fi urmărit o poveste de dragoste desfășurându-se în timp real, în fața tuturor, fără ca protagoniștii să observe măcar. Zvonurile s-au înmulțit. Erau îndrăgostiți? Era ceva nou sau o emoție care crescuse în tăcere? Și-au dat seama că ceea ce arătau pe ecran era, de fapt, o reflectare a ceea ce simțeau în afara ecranului. Nimeni nu știa, dar toată lumea a simțit asta. Pentru că există gesturi care nu pot fi ascunse, cu atât mai puțin când camerele rulează. Adevărata emoție nu are nevoie de machiaj. Zilele următoare au fost diferite. Scenele au fost filmate mai repede, ca și cum legătura emoțională dintre protagoniști le-ar fi dat aripi. Echipa tehnică a început să-i numească cei din scenă întreruptă, ca și cum mărturisirea involuntară a regizorului ar fi deschis o ușă imposibil de închis. Și ei, fără să o declare, au trecut-o. Nu a fost doar un serial. A fost ceva mai mult. A fost o poveste în poveste. Un joc de reflexii în care realitatea și ficțiunea se împleteau până deveneau estompate. Și în mijlocul acelui vârtej, Halil Ibrahim și Slatircoglu păreau să fi găsit o conexiune care depășea cu mult personajele lor. Nu aveau nevoie să o oficializeze. Doar faptul că i-a văzut împreună a fost suficient pentru a o înțelege. Regizorul, zile mai târziu, a mărturisit râzând. Nu a fost nevoit niciodată să oprească o scenă din dragoste adevărată. Și, deși a spus-o în glumă, toată lumea a înțeles seriozitatea din spatele cuvintelor sale. Pentru că există lucruri pe care un regizor nu le poate controla. Și dragostea, când se strecoară pe un platou de filmare, schimbă totul. Niciun regizor nu o poate depăși. Acel moment, acea privire susținută care a făcut replicile să alunece, face acum parte din legenda platoului de filmare. Un moment în care camera a surprins mai mult decât ar fi trebuit, dar mai puțin decât se întâmpla de fapt. Pentru că dragostea, când apare, nu cere voie. Pur și simplu sosește. Și în cazul lui Halil Ibrahim și Slatircoglu, a sosit ca un val pe care nimeni nu voia să-l oprească. Poate că vor nega. Poate că nu vor confirma niciodată. Dar cei care au fost acolo știu asta. Și cei care au văzut scena au simțit-o. În ziua aceea, pe platoul de filmare, în acel schimb de priviri, dragostea nu era ficțiune. Și cel mai bine, a fost spontană, neașteptată și absolut frumoasă. Pascali.